asta. Pentru că se întâmplă chestia asta, dar trebuie să fac aici puține modificări la aplicațiile astea. Înainte de bag aplicația, am încercat să filmez 2 videoclipuri și văd că nu mi iese deloc. Dar uitați like și subscribe la canalul meu. Voi continua și cu un vlog mai încolo. O să vă zic și câți ani am și tot așa. Nu uitați că eu tot vă rog să intrați și pe canalul la prietenul meu, se numește Paul Mătică, canalul deocamdată trebuie să schimbe numele și poate nu-l mai găsiți atunci și dați subscribe, abonați-vă. Atâta vă rog, nimic mai mult. Ne vedem și ne auzim la un alt videoclip. Vreau să fac videoclip eu cu ăsta, cu fumul frumos și ne vedem și ne auzim data viitoare. Pa!